Rugăciunea, care e scopul ei? Scopul ei este să am o conexiune cu Dumnezeu. Rugăciunea nu este un monolog, adică doar eu vorbesc. Nu. Este un dialog împreună cu Dumnezeu. Eu îi spun lui Dumnezeu nevoile mele, sentimentele mele, dorințele mele. Iar Dumnezeu îmi vorbește înapoi. Asta ar trebui să căutăm atunci când ne rugăm. Rugăciunea autentică este o rugăciune care se întâmplă la nivelul inimii. Atunci când te rogi autentic, inima ta este schimbată, viața ta este schimbată. Dar un lucru e foarte important. Ce spune Biblia? Că până la urmă despre asta e vorba. Rugăciunea este fundamentată de Biblie. Iisus s-a rugat. El a venit pe pământ, s-a întrupat și s-a rugat Dumnezeului Tată. Dar de ce a venit Iisus, de fapt? Și ce legătură are Iisus cu rugăciunea? Biblia spune că prin Iisus Hristos ne rugăm. Prin El și în numele lui Iisus, rugăciunile noastre sunt ascultate. Și pentru asta vreau să vă dau o dovadă biblică.